Mai vine Alex în jos. Până acolo un pic. Și Ioana se pornește. Stai, Alex, așteaptă-mă! Stai că vin și eu, așteaptă-mă! Și acum se pornește și Cristi. Frumos, elegant. Gheața, știu, și eu am prins-o. Știu, am prins-o. Dar asta nu e așa. Dar nu gheața ai prins acolo, că și eu am prins un pic de gheață la un moment dat. Nu e așa de bună vârtia. Nu, acum... Cred că data viitoare putem încerca pe cealaltă. Și mai încolo, da.